Ce credeți că este mai important? Cartea sau practica? Adică atunci când pui în practică ceea ce înveți de fapt și de drept în carte. Pentru că foarte mulți dintre voi îmi relatați de fiecare dată. Tip, este foarte greu. Atunci când îmi spui cum să tai pomii, înțeleg perfect, dar când mă duc în fața lui, mă blochez. În schimb, alții dintre dumneavoastră sau oameni cu bună credință spun în felul următor. Acolo scrie într-un anume fel, iar tu ai făcut în alt fel. Nu-i corect, pentru că într-o carte spune într-un anume fel. Iar despre asta vreau să discutăm azi, pentru că este un subiect foarte important despre care ar trebui să știm cu toții și cel puțin eu vreau să vă relatez părerea mea, pentru că mi se pare extrem de important. Din punctul meu de vedere, este foarte simplă situația și îmi pare eu că și din punctul dumneavoastră de vedere. Aș putea să încep prin a spune că aceste cărți sunt o sursă de informații, de foarte multe ori foarte prețioasă. Pentru că în acele cărți întâlnim oameni care au trăit aceste experiențe și care au pus în practică alte informații pe care ei la rândul lor le-au dobândit și ne le-au lăsat nouă moștenire. Și să luăm un exemplu foarte simplu. Indiferent de domeniul în care am lucrat, fie că vorbim de agricultură, pomicultură, medicină sau orice altceva, noi punem în practică aceste informații pe care le dobândim. Iar acum exemplu clar este că un pom ar trebui să fie pregătit pentru repausul vegetativ. Un exemplu foarte simplu și foarte clar. Și cărțile ne învață că atunci când culegem roadele pomului, în cazul în care mai rămân fructe mumifiate în acest pom, este ca noi să le dăm jos din acest pom. Da, toate bune și frumoase. Motivul, pentru că pe aceste fructe pot rămâne spore ale fungilor, care înseamnă boli, pot rămâne ouă ale dăunătorilor și așa mai departe, adică dăunează pomului nostru. Este foarte bine să facem ceea ce spune în carte, dar în urma experienței noastre observăm că dacă le luăm aceste fructe și le lăsăm și le înglobăm în sol de lângă tulpina pomului, apar alte situații. Și anume, acei spori și acei fungi rămân în continuare în pământ, chiar și acei dăunători. Și este foarte ușor să urcem pom. Dar experiența, adică atunci când pui în practică informația pentru mai mult timp, capeți o experiență. Și experiența îți spune că dacă le-ai înglobat în sol, chiar dacă ele ar putea să producă un compost sau să vină la îmbunătățirea solului, acei dăunători rămân acolo, în sol. Și totodată ei vin și urcă în coronamentul pomului și la fel fac destul de multe probleme, nu? Deci am putea spune că aceste cărți sunt o sursă de informație, noi le punem în aplicare, dar în urma punerii lor în aplicare căpătăm experiență. Și în urma experienței noastre observăm ceea ce se întâmplă. Iar atunci noi depășim cartea. Efectiv, am asimilat informația care ne-a fost dată, am pus-o în practică, am căpătat experiență, dar mai presus de acest lucru, noi am observat și am observat și alte lucruri față de cele scrise în carte. Și aici este cel mai mare secret al tuturor timpurilor, al tuturor formelor de învățământ și al tuturor informațiilor, pentru că de foarte multe ori cărțile se contrazic cu practica. De ce? În urma observației și în urma experienței. Și din punctul meu de vedere, acesta ar fi cel mai important aspect. Ca noi să avem capacitatea să depășim aceste cărți. Adică prin observația noastră în urma experienței unei activități, să dezvoltăm și să împărtășim cunoștințele noastre cu ceilalți. Pentru că și la început, cărțile de medicină spuneau un lucru, cărțile de pomicultură spuneau un lucru, cărțile de agricultură spuneau un lucru, cărțile despre zootehnie spuneau un lucru. Baza informației există acolo. Dar în urma experienței și a observației, noi trebuie să depășim ceea ce spune în acele cărți și totodată cei care pot este să-și aducă aportul prin învățătura lor, prin împărtășirea cu ceilalți a ceea ce au învățat. Iar acest lucru duce oarecum la o dezvoltare a întregii societăți, a întregii ramuri în care lucrează fiecare dintre noi sau pe care o dezvoltă. Chiar și atunci când bați un cui. Dacă ai un lemn de esență tare și tu știi că dai cu ciocanul sau cu tesla în el și el intră acolo, ei bine, de multe ori cuiul acela se îndoaie pentru că esența lemnului este foarte tare. Dar în urma observațiilor unor oameni,
cuiul acela poate intra pentru un simplu fapt că îi dai cu puțină ceară sau cu puțin ulei în vârf și el alunecă mai bine în structura lemnului. Asta înseamnă că cel care a citit cartea sau care a învățat la școală să bată cuie a depășit informația doar prin observație și doar prin cercetare și dezvoltare. Și aici este succesul, aici este rolul tuturor. Și de aceea, așa cum ați văzut, și eu am scris o carte. Dar acolo am pus toată experiența mea și observațiile mele în decursul a peste 25 de ani. Și mulți dintre oamenii acestei societăți au făcut sau continuă să facă acest lucru. Și revin la titlul acestui material. Chiar dacă eu am scris o carte și în spatele acestei cărți sunt peste 25 de ani de experiență, asta nu înseamnă că nu este loc de îmbunătățire, pentru că mulți dintre dumneavoastră pun în practică ceea ce am spus eu, dar în timp vor căpăta experiență și vor face observații și când vor observa, vor spune, uite, e bine așa, dar uite o chestie mică și ar putea să facă mult mai bine decât ceea ce scrie acolo. Nu spun că cartea mea nu este una de calitate, este una de foarte bună calitate și vă învață foarte multe lucruri. 101 metode bio pentru casă și grădină, ne învață să trăim sănătos. De la agricultură, de la pomicultură, de la chestii care se întâmplă în casă, în apartamente și așa mai departe. Dar nu despre asta vorbim. Discutăm strict despre importanța cărții și a practicii. Într-un cuvânt, din cărți ne luăm informația, după aceea noi punem în practică acea informație și după aceea căpătăm experiență, iar în urma experienței facem observații, adică ne dezvoltăm profesional noi, indiferent că vorbim despre tăiatul cepei în bucătărie sau că discutăm despre medicină sau orice altă structură mult mai complexă decât ceea ce spun eu. Așa că, din punctul meu de vedere, este foarte bine să asimilăm informație, dar să punem în practică și să căpătăm experiență. Dar primordial, înainte de toate aceste aspecte, trebuie să avem curajul să punem în practică informația pe care o obținem. Degeaba mergem la școală, degeaba facem anumite lucruri, degeaba ne învață cineva prin viu grai ce să facem. Dacă noi nu avem curajul să punem în practică și să încercăm acel lucru, atunci este o mare problemă. Dar eu vă asigur aici, indiferent de domeniul în care vreți să faceți un lucru, dacă încercați și puneți în practică, eu sunt 100% sigur că veți reuși. Așa că dacă ar fi să spunem sau să alegem, din punctul meu de vedere, ce este mai important, cartea sau practica, aș spune că este important un amalgam de situații. Să obținem informații, adică să citim cartea, după aceea să punem în practică ceea ce învățăm, să căpătăm experiență și după aceea vine observația. Așa că, în speranța că ați înțeles ceea ce am vrut să spun, eu vă doresc toate cele bune și chiar dacă nu este chiar la subiectul acestui canal, eu sunt 100% sigur că este bine să aflăm și aceste lucruri și să împărtășim opinii unii cu alții, pentru că vreau să vă mulțumesc pentru această comunitate minunată de oameni minunați pe care o avem aici pe acest canal. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!